Salutare lume! Iată în ce cadru frumos v-am adus așa să vă arăt motocicleta pe care o am astăzi la test. Este vorba de acest Honda NC750 de fabricație 2015. Vreau să zic că motocicleta asta este modelul pe care mi l-am dorit încă de când am început să caut motociclete. Faza cu Eagle a fost că el m-a ales pe mine, nu eu am ales acea motocicletă, eu așa ceva căutam de fapt. A apărut după NC700 X și S, care sunt niște motociclete, odată că potrivite pentru categoria A2, având 47 cai putere, acesta a adus ceva în plus față de acel model NC700. Cu 75 de centimetri cubi în plus și aproximativ 7 cai, nu mai este potrivită pentru categoria A2. A îmbunătățit tot ce ne-a plăcut la celelalte modele. Și cel mai tare mi se pare acest compartiment aici, unde, iată, poți să pui o apă, un disc lock, acest kit de reparații în caz că dai de belele, acte, o apă, niște chei sau intră chiar o cască de mărimea L. Bineînțeles, dacă nu ai GoPro-uri atașate și prostii. Iar dacă vă întrebați unde este de fapt rezervorul, nu este în această zonă în mod evident, ci iată aici. Aici e bușonul unde se alimentează, având o capacitate de vreo 14 litri dacă nu mă înșel. Îți ajunge absolut suficient, pentru că un alt mare atu al motocicletei este consumul. Consumul motocicletei este undeva de 3,6 mi-arăta când veneam. În orice caz, nu știu ce poți să-i faci motocicletei ca să-ți consume 4 litri. Vreau să spun că se simte foarte ușoară. Nu știu exact ce greutate are. Bine, poate pentru că eu sunt obișnuit cu Africa Twin, care are 250 de kg. Asta super lejeră. Îmi place foarte mult că schimbă ușor vitezele. Chiar treapta a doua, care are cele mai multe bruscări, să zic așa, aici se simte foarte ușor și nu mi s-a părut o secundă că ar schimba greu. Este motocicleta aia bună pentru orice. Ei a fost gândită în principal pentru navetă, de aceea nu are foarte multe turații, la 6200 zic deja intră pe roșu, 54 de cai. Zicea cineva la un moment dat că în momentul în care vrei să accelerezi, să depășești o mașină sau ceva și ajungi pe roșu, îți pică turațiile și nu știi de ce. Ei bine, ea nu e făcută pentru excese sau cine știe ce performanțe, însă te cară liniștită foarte bine și pentru o persoană care nu vrea să facă curse, asta e foarte potrivită. Iar mie îmi place cum arată. Are o structură de adventure, mai comprimat să zic. Un mare avantaj este că are ABS. Din păcate are doar un singur disc pe față, ceea ce ar însemna că n-ar avea o putere suficientă de frânare, însă sincer să vă zic, mergând pe ea nu mi s-a părut asta ca fiind adevărat. N-am simțit niciodată că aș avea nevoie de mai multă putere de frânare, așa că eu zic că merge foarte bine. Având în vedere că eu mi-am dorit motocicleta asta la bun început, nu știu dacă aș fi făcut o alegere bună, strict din punct de vedere al înălțimii șeii, care nu știu acum, cred că este în poziția cea mai de jos, cumva, cred că se mai poate ridica, dar în cazul ăsta aș fi fost bună. Eu, personal, aș fi fost foarte mulțumit de această motocicletă. Sunt genul de persoană care, dacă pot să mergi cu motocicleta, o fac. Dacă n-am nevoie să duc mai multe persoane sau să fac cine știe câte cumpărături. Deși ați văzut și voi, spațiul de aici este suficient de încăpător. Pe mine mi-a satisfăcut foarte mult această motocicletă, mai ales pentru cineva care este începător și are categoria A. Pot să zic că recomand motocicleta cu drag. Hai să mergem un pic pe drum, să vă zic cum se simte, nu? Cum obișnuiesc în fiecare clip. Hai, ne vedem! Și iată-ne înapoi pe NC. Salutăm colegul cu BMW-ul. 54 de cai, după cum spuneam.
În mers se simte extraordinar de ușoară. Pot să zic că n-am simțit pentru o secundă că nu e suficient de puternică. Adică că mama aș vrea să tragă mai mult sau nu știu ce. Stați liniștiți, cu siguranță prinde 150 cât vreți. Hai să vă arăt că poate. Absolut bine. Echilibru are. Îmi place motocicleta. Iată ce bine frumos face. Da. Și pe curbe. Wow! Ușoară și jucăușă. Lovim la muște non-stop, fără emoții. Și pe curbă? Bine, cine știe ce curbă? O să te bucuri de asfalt. Cu siguranță este motocicleta potrivită. Iată. Hop. Așa că aveți putere destulă. Acum, în timpul unei depășiri, trebuie să vă alegeți probabil momentul. Pentru că nu e tocmai o vitezană. Însă cu siguranță își face treaba. Cauciucurile astea sunt absolut minunate. Le-am adus, le-am verificat presiunile ca să nu mai am surprize. Tind să primesc motocicletele la test tot cu cauciucul desumflat. Dar acum nu se pune problema. Am o poziție așa dreaptă, confortabilă. Ghidonul este cumva mai îngust decât sunt eu obișnuit, dar m-am acomodat foarte repede. Parbrizul ăsta mă ajută cu vântul, doar că eu fiind un pic mult prea înalt, tot îmi vine vântul în cască. Una peste alta, eu cred că motocicleta asta e aia pe care o deții și poți să mergi cu ea absolut oriunde și peste tot. Are un motor parallel twin care, având și turația astea mai mici, garantează cumva faptul că e capabil și are viață lungă. Am văzut multe asemenea NC-uri cu kilometri foarte mulți și care nici măcar nu dădeau semne de oboseală. Așa că dacă era puțin mai înaltă, mi-aș fi dorit motocicleta asta. Este ideală pentru drum, să te plimbi plimbări de weekend, să o încarci, să mergi cu ea până uiți de tine. Consumul pe care îl înregistrează, v-am zis, e o glumă. Cu siguranță consumul rămâne un atu al motocicletei. Absolut toate controalele le-am simțit foarte ușor de accesat. Serios, n-am simțit o secundă că nu este suficient de puternică sau că aș vrea mai mult. Frânarea este absolut bună. Ia uite. Către Oradea sau către Sovata? Către Victorie! Hai să mergem, nu știu, către Sovata. Cât e ceasul? Cât e ceasul? 42. Mergem așa? Cum vrei tu? Eu nu mă grăbesc cu tu. Nici eu. Hai! N-are cum să nu-ți placă momentul ăla în care, bă, pe unde o luăm? Stânga, dreapta? Drumul mai lung? Drumul mai scurt? Bine, drumul mai lung. Este o sâmbătă tare frumoasă, deși pe alocuri nori, avem parte de soare, peisaje frumoase și de o motocicletă la test ride, așa că ar fi păcat să mă grăbesc acasă. Place tare mult cum schimbă vitezele în orice moment. Avem curbe, asfaltul bun, o plăcere! În orice caz, cu siguranță recomand cu drag această motocicletă pentru orice începător sau o persoană care se întoarce la motociclism după mai mult timp.
place. Place, place, place. Place, place, place. Place, place, place. În orice caz. Și acum că v-am filmat și acest test ride, eu am fost Moto ARN. Mă întorc la a mă bucura de această plimbare. Sper că vă plac aceste clipuri. Mie cu siguranță îmi place foarte mult să le fac. Și sper că este util pentru cineva care vrea să-și facă o părere despre o motocicletă sau alta. Mulțumesc lui Doru pentru ocazia de a merge cu motocicleta lui. Și mulțumesc din nou tuturor care au încredere să-mi dea motocicleta pe mână să dau o tură cu ele. Eu am fost Moto ARN, mulțumesc pentru vizualizare, vizionare și prezența pe canal. Și ce să zic, până data viitoare, aveți grijă de voi și să avem asfalt uscat. Hai, ciao!